Prieteni, sănătate și bine v-am găsit și astăzi. Vrem să vedem împreună un kit format dintr-un generator solar Allpowers 2500 de W, e vorba despre modelul R2500 și un panou solar pliabil de 400 de W, e vorba despre modelul SP037. Împreună formează kit generator solar, sunt multe kituri și voi aveți de unde să alege, diferite puteri, diferite mărimi, diferite alte chestii care sunt pe acolo și pentru toate lucrurile acestea voi aveți un link cu un cod de reducere, profitați din plin de el și haideți să vedem despre acest generator. Deci spuneam, kitul acesta se pot cumpăra și doar generatorul, se poate cumpăra și doar panouri solare dacă aveți, dar aici îi unul complet, un kit complet, pentru că atunci ne vor rămâne și bani, dacă cumperi mai multe lucruri, totdeauna obții o reducere. Aici, pe partea frontală, ați văzut Allpowers, avem aici USB-uri, avem două USB-uri C cu Power Delivery până la 100 de W fiecare, după care noi mai avem aici avem în stânga două USB-uri de tip A până la 18 W și avem în partea dreaptă două USB-uri A până la 12 W, se vede pe ecran aici cum filmez, deci cel din stânga e mai puternic și noi apăsăm pe buton ca să pornim aceste prize și după cum vedeți are capacitate de 95% încărcare. Apropo de capacitate, el are 2 kW de baterie și merge până la 2500 de W pe curentul de prize 220-240 pe AC și aici noi avem un alt DC output unde putem să băgăm tot felul de device-uri, de priză, de brichetă, după cum vedeți aici până la 120 de W, avem priză pe 12 V și 10 amperi, deci până la 120 de W putem să băgăm diferite device-uri și de aici și acestea le putem da drumul și orice apăsăm are un sunet așa, un click, nu-l lăs pentru că există și alte zgomote în camere care nu le pot șterge și aici pornim la 220-240, noi avem 4 prize și sunt cu capace care au protecție și la stropirea cu apă, dar și protecție la priză în care tu să nu bagi un cui sau ceva, dacă ai copii mici, atunci e foarte bine. Și merge, toate aceste prize merg până la 2500 de W, deci însumat, e o putere, deci nu toate 5, că atunci ar da 10.000, deci dacă prima ar merge cu 2500 și următoarea tot cu 2500, deci toate merg, putem să băgăm în oricare priză până la 2500, dar dacă băgăm în mai multe prize, deci în priza 1, 2, 3, 4, dacă băgăm o bormașină sau băgăm, eu știu, o dronă sau băgăm altceva, deci însumat trebuie să fie până la 2500 de W și sunt vârfuri până la 4000. Deci capacitatea lui are 2500 de W și vârfuri până la 4000, stocare în baterie până la 2 kW, ați văzut se poate și în aplicație și porni Bluetooth și wireless dacă ții 3 secunde pe butonul de DC care pornește USB-urile. Aici în partea deasupra e ca o măsuță, are niște rizuri, am pus palma acolo să vedeți un pic cât îi, tu poți să spui acolo tot felul de device-uri, telefoane, drone, tablete, tot felul de lucruri ca să le pui, e ca o măsuță. Aici în partea stângă, frontal stânga, noi avem o grilă de ventilație, deasupra acolo cu verde foarte frumos și de aici se poate încărca la rețea, la priză. Are 4 moduri de încărcare acest Power Station, are la 220, are solar, după cum vedeți aici de la 12 la 150 de volți și 13 amperi maxim, se presează acolo și se deschide, are o siguranță. Spuneam de cele 4 moduri de încărcare, are de la rețea, are solar, are de la priza de brichetă a mașinii și are și combinat solar plus
rețea și atunci încarcă mai repede și, după cum vedeți, îi livrat cordonul acesta și la panou toate conexiunile, cablurile care sunt livrate acolo. N-am mai făcut un unboxing la acesta și am vrut să vedem despre ele cum e. Acum să vedem în partea dreaptă, tot la fel grilajul acela cu combinat gri și cu verde. Deschidem prin presare și ușa aceasta și aici noi avem două mufe care duc spre conexiune la alte baterii. Deci Power Station-ul acesta are 2 kW de acumulatori înăuntru, dar dacă tu vrei să mai pot extinde destul de mult și atunci poți o zi, 2, 3, în funcție și de consumul care îl ai, dar poți să prelungești atașând alte baterii și pe acolo se conectează. Are două mânere undeva la 45 de grade scobit, așa ca să-l duci foarte bine. După cum vedeți, are un display frumos, are niște culori frumoase și el e făcut de calitate. Nu mi-au trecut prin mână alte generatoare, am văzut pe YouTube, sunt o grămadă de lucruri și s-ar putea să îmi vină și din acelea, pentru că îți pasionat de călătorie și atunci când te duci tu la pescuit, când te duci, eu știu, trebuie cu corturi sau la drumeții, te ajută foarte mult. Deci pentru aceasta îs făcute aceste power box-uri sau aceste generatoare solare. Pentru că acolo unde ai soare, dar tu nu ai rețea, panoul solar îți face curent și îl înmagazinează aici și apoi invertorul îți dă 220, îți dă pentru prize, curent continuu, curent alternativ, îți dă tot ce ai nevoie. Haideți să mergem și să vedem. Le spuneam că kitul acesta e în un generator format dintr-un power station și un panou solar. Panoul acesta e un panou pliabil și are 5 bucăți. Tu nu îl poți rupe unul de altul pentru că el așa e făcut. El însumează 400 de W. Vedeți? El se poate strânge, are fiecare modul, are piciorușe, sunt 5 module, a câte 80 de W fiecare, în total are 400 de W, deci 400 de W merge ca să tragem noi din soare. Aici are un buzunar în care tu să-ți bagi tot felul de accesorii solare și cabluri și tot felul de alte lucruri. Acum, după cum vedeți, eu am golit generatorul acela și tot îi fac probe, merge și la mașina de spălat, l-am golit rapid și acum vreau să îl încarc înapoi, după cum vedeți, cu 250 și ceva, dar e dimineață, vedeți, sunt umbre, am vrut să vedem și piciorușele cum se pot ajusta și ca să-i dai tu înclinația cât se poate și unghiul optim de fiecare dată ca să extragă cât mai multă energie sau cât mai multă energie din soare. Se pot regla, se pot pune și plat, se pot pune și pe mașini. Aici, după cum vedeți, e dimineață și soarele strălucește, dar nu-i curat, mai sunt și nori și dimineața, deci e undeva cam pe la ora 9, nu îi atâta de multă radiație solară. În mare, cred că v-ați făcut o idee despre acest minunat kit format din generatorul solar și panou solar pliabil și portabil. Până data viitoare, sănătate, mult bine! Sunt foarte multe reduceri acum și pe lângă reducerile care sunt, voi aveți și un cod extra de reducere care e valabil în America și în toată Europa. Sănătate și mult bine!